Te doare atunci când stai pe jos toată ziua la cerșit? Care melodia ta e preferată? De ce nu ai o slujbă normală? Normal. Dacă e săracă cu adevărat, de ce ai fost frumoasă? Dacă e sărac cu adevărat, de ce ai telefon mobil? Există cineva ca un boss care îți ia banii. De ce ești sărac? Unde sunt copiii tăi atunci când ești în Suedia? Ce vroiai să te faci atunci când erai mic?